Bitch, I did it, I made it, I'm loved and I'm hated. I started from the bottom. Ce faceți? Bine ați venit la un nou vlog. E vineri. Am pregătit pisica, am spălat-o oarecum. Vreau să mă duc pe afară, vreau să mă duc pe la Băneasa, pe la Petrom, să vedem ce mașini sunt pe acolo, ce se întâmplă și filmăm de acolo. Am ajuns în sfârșit la Petrom, nu prea mai e ce era înainte, multe cazane. Ăsta cu 93 lui tot se agită pe aici, nu știu ce face. Cred că vrea să spargă cutia. Ăla tot se uită urât, nu știu de ce. Nu prea mai e cum era înainte. Am spălat și ofița asta de mașină, e top acum. Nu știu cine se ia. Ăștia au gang-ul lor. Gang. Nu, ăsta e. Ce cauți acolo? E poliție de toate pe aici. Two hours later. Bă, dar ce s-a schimbat, frate, pe aici? Nu mai Porsche, nu mai... What the fuck? Nu vezi, mă, care e speed bump? Tu... Ești terminat. Ia, filmează. Asta de spate niciodată. Dar ambreiajele tocite îmi plac cum schimbă, adică nu știu ce Momentan suntem cam blocați în mașină. E full de gardă. What the fuck? L-au luat pe ăla? Da. Ce a zis? Mi-a zis pe nume Fox. Salut, frate, ce faci? Uite bine, frate, aici tu. Uite bine, ce scuse nonele alea. Aia, nu știu. Dă talonul cu hau. What the fuck? Mamă! E top! Face mașina! Gata! Are mașina prea șmecheră, jur. E cel mai șmecher Audi pe care l-am văzut în viața mea. Cum să-ți facă mașina așa? Cum? În lounge face mai urât dacă e încălzit. Lounge? Da. De te arăt? De poți face un lounge? Da. Uite. Da, așa. Ne-am tot plimbat pe la Băneasa, pe la Petrom, multă poziție.
poliție, plictiseală mare, nu e nimic, până ne-am întâlnit cu Oprea și cu audio lui. Hai să ne uităm puțin în nebunia asta de mașină. E la 1.4. Ce e asta? Băi, Oprea! Oprea! Ce e asta? Corba de la Cric. Păi de ce e aici? No joke, chiar e. Păi văd, dar de ce e aici? Short shift. Oh, stai. El are short shift. Da? Da, bagă să vezi. Mamă, unde e 5-ul? Ca la pisică. Are 6 asta? Da. Deci 5 e aici, 6 de aici. Da. E șmecheră mașina. Se pare că schimba motorul. E la al doilea motor mașina. Da. Are în chip ceva. Uite mă, dacă vrei launch, fii atent. E neutru, da? Așa? Da. E neutru, ia vezi. Da, e. Apasă ambrajul. E apăsat. Apasă accelerația, cât vrei tu. Apasă. Dai, fut. Apeciația se limitează singură, dă-i. Dă-i. What the fuck? Și scoate foc în spate? Da, scoate foc. Stai că filmezi de aici. Stai. Ia, nu, stai că să filmez cu ăsta. Că pierd calitatea ea. Stai, nu e nimic. Mai dau o dată. Aici nici nu dau seama coi în ce viteză e. Eu știu. Uite. Știi cum e mașarierul? Acum e, stai. Acum e a doua. Acum e neutru. Da. Mașalerul cum e? Stai. La asta apăsai, nu? Stai să fac neutru. Nu, stai așa. Dai neutru așa. Nu, dă să te arătezi, dă să vezi cum e Stai așa. mașarierul. De ce neutru? E de dorel mașarierul, stai așa, dă să vezi. Ah, Știi cum te se dai? ia. Cum e mașalerul? What the f... Bă, ți-a ieșit aia! Ia, stai. Hai să vedem. Niște foc! Dă-i! E prea top mașina asta. Tată, stai în pajă.